Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou clip. Vreau în episodul ăsta de Free Fire să prezint noul Buyah Pass, al doilea Buyah Pass și noul Diamond Royal. Buyah Pass-ul se cheamă Fatal Fauna și vreau să-l prezint fiindcă să fie acolo un clip în care prezint al doilea Buyah Pass, să rămână clipul. Să vedem și noi când peste câțiva ani că al doilea Buyah Pass, ce era în el, obiectele și toate chestiile astea. Oricum, ăsta e noul Diamond Royal, după cum vedeți e pe băiat, dar mulți din voi deja știu că toți au intrat pe joc. Eu prezint aceste lucruri fiindcă se rămână pentru istorie în trecut. Ăsta, da, nu prea îmi place, dar oricum. Dar nu prea e tare ăsta cum se cheamă Diamond Royal și acum vom vedea Buyah Pass. Și pa, ne-a dus direct la levelul 100. Eu am făcut 20 levele, da, nu știu mulți dacă știți, dar dimineața a fost un bug. Am ajuns la ora 6 și am văzut. Uite, da, da, da. Joacă 10 meciuri, 30 de meciuri, dar dimineața era jucai un meci, îmi făceai un kill, mergeai un metru. E foarte simplu și de-aia am făcut așa ușor. Da, e 500 de diamante tot costă. Vreau să vă spun totuși să apăsați un mare like dacă vă place acest clip. Dacă nu vă place, tot dați un mare like. Dați subscribe, cei care nu au dat subscribe, aici vom prezenta. A, tot e chestia asta, e foarte bine, am luat 8x pe ea, foarte mult, da, nu contează. Și da, se pare că nu mai este bugul ăla, 300 de minute, o, era să joc un minut ce mi-a dat. Nu știu mulți din voi care au jucat, deci, oricum. Ăsta e nou caracter care, nu știu mulți dacă știți, dar el se teleportează. Da. Garena, da, deja bagă caractere care au hack-uri. Se teleportează, efectiv. Oricum, e și bundle-ul lui, ce e bine că-l dă cu tot cu bundle, doar că de ce a băgat acest caracter? Întrebarea întrebătoare. De ce se teleportează? Ok, e un skin aici pe cord, multe consumabile și este un skin pe mașină care, din păcate, nu are efecte. După cum vedeți aici, parcă are efecte, dar nu are. Și foarte multe chestii, o cutie, multe chestii inutile, cum ar fi fragmente, scanere diferite și avem și o placă aici care e foarte tare. Da, foarte mult gold, chestii de astea care e consumabil. Fragmente, foarte multe cutiile astea sunt bune, avatar, banere astea. Da, sunt niște avatare aici. Ăsta care de free parcă e metal. Multe fragmente, mult gold, un tricou gratis și ăsta e și costumul de fată. Tu e cine știe ce, da? E acolo să fie. Cel de în piesul trecut era, din Buyah Pass-ul trecut era parcă mai tare. Avea efecte, ăsta parcă nu au efecte. Sau mi se pare mie. Nu știu, parcă nu au efecte. Da, foarte multe chestii care sunt foarte multe inutile. Uite etichete, sunt aici. Da? Un schimb pe grenadă care e să fie acolo. Da, cel din Buyah Pass-ul trecut era tot mai tare. Și avem un loot box care se pare că este gratuit. Wow, e gratis. Bine, avem niște cutii aici. Niște chestii. Un backpack. Da, are efecte, parcă nu are efecte. Bă, nu are efecte? Sau? Cred că are efecte, dar... Oricum, multe cutii, după cum se vede, cutiile astea sunt bune. Și avem aici gold și o piatră care e bună, un evolution stone. Și asta e și costumul pe băiat. Da, uitați-l cum arată default dacă nu-i cumpărați culoarea, e oribil. Uitați-vă la părul ăsta, ce cu el? Și uitați ce diferență e când cumpărați culoarea, uitați ce păr are acum și ce păr are aici. Da, nu știu ce să zic, îi place, dar dacă nu-ți cumperi culoarea, costumul ăsta, da, nu e chiar bine deloc. E cea scutire care, a, uite, e și culoarea asta, da. Ca să o cumperi tot cu asta diamante. Și este sunt efectele când alergi, dar nu știu chiar cine știe ce. Și este efectul când faci gel. Deci ce mai avem aici? Aici avem cutie. Încă o cutie, multe consumabile, etichete, dar etichete nu știu. Încă o cutie. Mamă de cutie, ce, nu ne vede nimic? Ah, uite aici este o bâtă, se pare. Și are și efecte, e tare, dacă are efecte e foarte bine. Din nou skin-ul ăsta mă întreb, îl dai permanent? Din nou cutie, avem și aici un emote care e șmecher, doar că nu îl repetă nimeni și nici nu e la infinit. Dar e șmecher că nu cred că o să se mai rebage.
Da, totuși cum s-a rebăgat editurile pe alte regiuni, să nu se rebage chestiile astea toate, sunt șanse să se rebage. Dar oricum e tare. Decât deloc merge. Și ce avem, se pare cordul permanent. E permanent și în ultima cutie este, să se văd. Și da, este, se pare că tot este Skyzing-ul ăsta, ca îl buia pe sus trecut, tot este. Da, deci ce pot să spun este că sper că ați vizionat ca acest clip până la final, dacă ați vizionat acest clip până la final, sunt de cei mai șmecheri. Și vreau să scrieți în comentarii că ați vizionat până la final. De ce metal? Am vrut să văd cât costă un băi, să văd un level, să văd dacă costă tot atât, dar pare că m-a dus 500 de diamante, pare de asta, nu știu ce, 8 dolari? Mai bine dai 500 de diamante decât să dai 8 dolari. Da, ce pot să spun este că am acesta a fost și clipul de azi. Și nu s-a mai băgat de când de când. Am să băgat woodpicker-ul ăsta, care are 2 retofire și un încărcător, un magazin. Și este și această bluză cu efecte și este și acest glue. E bun, da? Am dat un spic, nu am apucat nimic și dacă era 19 mai dădeam, așa, 49 și oricum am scăt diamantele, o să vă le dau gift pe un live la un room, 300 de diamante, mai o să fac și cred că o să vă le dau gift. Dacă o să fiți băiați de treabă, o să uitați pe like. Se vede și ce seed de care n-am dat niciun spin, dar nici nu vreau să dau, că n-am diamante ca să le păstrez. Da, deci cam acesta a fost clipul de azi. Sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut, dați acolo mare, mare like, un subscribe pe care n-au dat. Eu am fost Lucian și până data viitoare ne auzim cu un nou live sau un nou episod de Free Fire sau un nou challenge sau ne auzim noi.